Mâine ai spus să plouă și da, așa a spus. Da, da. Și mai are unul, da. Da, discuția a fost de aici, de la... Ne filmează. A întrebat de la București, că ea pentru cununii. Și a întrebat și la unul. Și n-aș fi care să punem la bord o filme. Să dau aici, mai bine până la da. Hai, vând să te. Da? Mămica, nu are nici botez, nici nimic, nu va mai fi. Așa rămân după noi. Da, aici, da. Ia Sonica ce mică e. Ei, nu, da, ce mică e Sonica. Nu mică rău, ca un copil. Prin plan. Fetiță, uite. Ia, am o rugăminte. Hai fă-ne și nouă. La amândoi. Vrei? Da, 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 stai că La amândoi? Bine, nu înțeleg apoi? Îi băgăm pe YouTube, eu. Nu mai, fai și nu, la pe amândoi, așa. Păi nu, că filmez, acum filmează. Da, da, vrea să fie amândoi la un loc. O să fie. Hai, lângă frățiorul. Și să fie. Lângă frățiorul. Hai, nașicule, da, hai să aici. Maria, prinde nunta, mă, că vedeți la mine. Prinde nunta. Prinde nunta. Vine Nu știu că ne dă voie. Ce-a mai rămas de la noi? Trăiți, băieți, să fie de bine! Să fie de bine! E una mulțuminească, băi, mulțuminească! Da. Ia, Tati Mariana. Nu mai. Da, hai, sticla, la tine pot să... Acolo, mama.